Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre cultivarea cepei din semințe și vom semăna împreună un soi care se numește Ailsa Craig. Acest soi de ceapă este soi de ceapă gigant pentru că bulbele acestei cepe au o greutate medie de 500 de grame, iar dacă ceapa este cultivată în condiții optime, atunci un bulb poate ajunge până la 1 kg, 1 kg 200. Recordul mondial a fost o ceapă obținută cu o greutate de 8 kg. Sigur că eu nu am astfel de vise, nu-mi doresc o ceapă atât de mare, dar dacă voi obține 500, 600, 700 de grame, pentru mine va fi de ajuns. Dacă dumneavoastră vă întrebați pentru ce îmi trebuie o ceapă atât de mare, vă spun, gândiți-vă că vara, dar și toamna, facem foarte multe conserve și de obicei eu atunci când gătesc, eu folosesc foarte multă ceapă și atunci eu voi avea în grădină ceapă clasică, adică bulbii căreia vor ajunge până la 100, maxim 200 de grame. Acea ceapă va rămâne pentru păstrare, iar ceapa aceasta mare, ceapă gigant, se va folosi foarte bine pentru conserve și pentru gătit în timpul verii, în timpul toamnei și la începutul iernii. În mod normal, ceapă gigant se poate păstra până în martie, așa spun producătorii. Dar dacă ea a fost recoltată la timp, dacă bulbii au fost uscați bine și apoi ceapa a fost păstrată în condiții optime, ea se poate păstra chiar și până în luna mai, dacă ajunge până acolo. Sigur că la noi ceapa se consumă foarte repede. Dacă nu doriți ceapă atât de mare, puteți să cultivați prin semințe alte soiuri de ceapă. Stuttgarten Riesen, pe care îl plantăm de obicei prin arpagic, se poate semăna prin semințe. Red Baron de asemenea, Red Carmen și multe alte soiuri sau alți hibrizi de ceapă se pot cultiva prin semințe. Și astăzi vom vedea cum se seamănă ceapă pentru răsaduri și vom vedea care sunt avantajele cultivării cepei prin semințe. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Care sunt avantajele cultivării cepei prin semințe? În primul rând, costul materialului săditor este mult mai redus atunci când cumpărăm semințe. De exemplu, eu am cumpărat acest plic care are 1 gram de semințe și producătorul spune că în acest plic sunt între 250 și 300 de semințe. Adică eu cu 3,50 lei am cumpărat în jur de 250 de cepe pe care le voi obține. Acum să ne gândim cât costă 1 kg de arpagic și câtă ceapă putem produce dintr-un kilogram de arpagic. Sigur că dacă cultivăm foarte multă ceapă, este mult mai convenabil să cumpărăm semințe. Al doilea lucru este atunci când comandăm materialul nostru săditor de la magazine online, așa cum procedez și eu în ultimii ani, pentru că, în primul rând, la magazine online se găsesc mult mai multe soiuri și există o varietate foarte mare de semințe și sigur că este mult mai convenabil să comand câteva plicuri de semințe decât 1 kg de arpagic. Și încă un lucru, ceapa care este cultivată din semințe de regulă nu este atacată de muscă cepe, pentru că atunci când musca începe să zboare, ceapa este deja mărișoară, ea este bine formată, ea este puternică, iar de regulă ceapa care este atacată de dăunători, dar și de boli, este acea ceapă care este slabă, care este foarte tânără, care este foarte firavă. Iar în cazul nostru există toate șansele ca ceapă să nu fie atacată de musca cepei. Încă un lucru, încă un avantaj să cultivăm ceapă prin semințe. Și anume, de foarte multe ori, probabil că și la dumneavoastră, se poate întâmpla ca ceapă să înflorească vara. Și chiar dacă tija florală este eliminată la timp, atunci când ea este mică, oricum bulbul nu se mai dezvoltă atât de mare cât ar trebui să se dezvolte. De exemplu, mi s-a întâmplat într-un an să plantez arpagic, soiul a fost Red Baron și toată ceapa care a crescut din acel arpagic a înflorit. De ce înflorește ceapa? Două motive principale sunt: 1.
arpagicul nu a fost păstrat în condiții proprii, adică dacă ați plantat ceapă primăvară, da? Și vânzătorul sau distribuitorul care a păstrat acest arpagic peste iarnă nu l-a păstrat la temperatură optimă și de asemenea nu s-a respectat nici umiditatea. Atunci există riscul ca ceapa să înflorească în timpul verii. Sau un al doilea motiv este atunci când plantăm arpagicul nostru toamna, iarna vine gerul, apoi se încălzește, apoi iarăși vine gerul și tot așa temperatura se schimbă în timpul iernii brusc. Așa cum se întâmplă și la noi. Astăzi am avut plus 20 de grade. Săptămâna trecută am avut minus 10. Săptămâna viitoare se așteaptă din nou temperaturi negative și iată că riscăm ca ceapa noastră, dacă am plantat arpagicul toamna trecută, riscăm ca ceapa noastră să înflorească în anul acesta, adică în acest sezon care vine. De aceea, dacă semănăm ceapă prin semințe, acest risc nu mai există. Ceapa cultivată prin semințe nu va înflori. Iată încă un avantaj. În mod normal, semințele cepei se pot semăna direct în câmp deschis. Atunci când solul deja este dezghețat și nu mai există pericolul de îngheț, chiar dacă ceapa suportă gerul până la minus 5, minus 8 grade, totuși atunci când se efectuează însămânțarea și așteptăm ca ceapa noastră să răsară, de preferat este ca temperatura să fie pozitivă și atunci nici solul să nu înghețe. Și noi, producând răsaduri în casă, în condiții de casă, ne asigurăm că aceste răsaduri vor fi sănătoase și bine dezvoltate la momentul transplantării. Când vom putea să transplantăm răsadurile noastre în grădină? Atunci când, de exemplu, la începutul lunii martie, deja solul se va încălzi, temperatura solului va fi de la plus 3, plus 5 grade în sus, atunci deja putem transplanta răsadurile noastre de ceapă în grădină. Așadar, cum pregătim substratul nostru? Substratul pregătit corect este foarte, foarte important pentru ceapă, pentru viitoarele noastre răsaduri de ceapă. Pentru că dacă substratul nu este pregătit corect, dacă substratul este greu, atunci există riscul ca ceapa noastră să nu se dezvolte bine. De aceea pregătim substratul nostru de la bun început. Cum am pregătit eu substratul? În primul rând am avut substrat cumpărat de anul trecut, pe care nu am reușit să îl folosesc. La acest substrat am adăugat o treime nisip. Dacă nu aveți nisip, puteți adăuga vermiculit. Dacă aveți și nisip și vermiculit, puteți să le adăugați pe amândouă. De ce adăugăm nisip sau vermiculit? Pentru că aceste componente vor ajuta substratul să fie și mai afânat și mai ușor. Este foarte, foarte important. Pentru că atunci când ceapa noastră va începe să se dezvolte, vom observa că rădăcinile acesteia sunt foarte, foarte bine dezvoltate, foarte bogate. Și atunci când vom începe să o scoatem de aici, când vom începe să scoatem răsadurile noastre de ceapă de aici și să le transplantăm în grădină, va fi foarte ușor să desprindem rădăcinile. Chiar dacă ele se pot rupe și chiar se recomandă să le tăiem puțin înainte să le transplantăm în grădină, dar totuși nu este bine să le rupem foarte tare pentru că totuși planta va suferi. De aceea, substratul trebuie să fie pregătit, să fie foarte, foarte ușor și foarte bine drenat de la bun început. Ce vas alegem pentru răsadurile noastre de ceapă? Vasul trebuie să aibă o adâncime în jur de 10 cm. Dacă va fi mai adânc, este și mai bine. Important este ca vasul să nu aibă mai puțin de 10 cm adâncime, pentru că acest lucru este foarte important. Adâncimea este foarte importantă pentru rădăcinile răsadurilor noastre. După ce am umplut vasul nostru și atunci când îl umplem, avem grijă ca să rămână până la marginea vasului, să rămână cam 1,5 cm. Este foarte important pentru că apoi vom acoperi semințele noastre cu substrat. După ce am umplut vasul nostru, trebuie să tăsăm foarte, foarte bine substratul, ca acesta să fie foarte bine tasat
Și încă un lucru, avem grijă ca suprafața să fie cât mai dreaptă, ca să nu rămână aceste denivelări. Este foarte important acest lucru, este foarte important pentru că vom semăna semințele noastre, nu vom face șanțuri, vom semăna direct și atunci, dacă substratul nostru va fi drept, atunci și ceapa noastră va germina și va răsări în mod uniform. Este foarte important. Iată așa, apăsăm fără nicio problemă. Sigur că dacă vorbim de vas, nu uităm că acesta trebuie să aibă găuri de drenaj. Eu am două vase. Unul este pus în altul. Și iată, acest vas are găuri și sigur că celălalt nu are găuri. Iată, așa am făcut eu. Este foarte comod și sunt foarte mândră de mine că am găsit această soluție, că m-am gândit foarte mult în ce să seamăn ceapă anul acesta. Iată, deja este gata substratul nostru, el este tasat, uitați-vă ce bine arată, el este drept și pregătit pentru udare. Acum trebuie să îl udăm. Cu ce vom uda substratul nostru? Cel mai bine este să îl udăm cu apă fierbinte. Temperatura apei trebuie să fie de 70-80 de grade, pentru că acest lucru va ajuta semințele noastre să germineze, va stimula semințele noastre și le va ajuta să germineze mai repede. În mod normal, semințele cepei germinează foarte greu și ca ele să germineze mai repede trebuie să le stimulăm. Mai este o variantă. Putem să luăm semințele noastre, să le punem în apă fierbinte de 80-90 de grade, timp de 30 secunde le ținem în apă fierbinte, apoi le scoatem afară și le punem în apă rece. Dar acest lucru va însemna că semințele noastre, în momentul însămânțării, vor fi ude. Semințele cepei sunt foarte mici, am să vi le arăt imediat, și atunci este cam incomod. Am încercat într-un an și mi s-a părut destul de incomod așa să le seamăn, ele fiind ude și foarte mici, atunci este cam incomod la semănat. Așa că eu am rămas la această variantă, să ud substratul cu apă fierbinte și în substrat fierbinte efectuez însămânțare. Substratul nostru a fost udat, apa s-a scurs și iată, așa arată substratul, este foarte greu, așa și trebuie. Și acum tăsăm din nou, îndreptăm suprafața substratului. Nu uităm că suprafața trebuie să fie dreaptă, perfect. Luăm semințele noastre, le scoatem și începem să semănăm. Dacă n-ați văzut niciodată cum arată semințe de ceapă, iată așa arată ele. Sunt negre și destul de mici. Cum semănăm semințele noastre? Atunci când le semănăm, încercăm să le semănăm în rânduri și lăsăm între semințe cam 1,5 cm. De ce este important acest lucru? Pentru că atunci când le vom transplanta în grădină, o să ne fie mult mai ușor să le desprindem. Ele se vor încurca, rădăcinile lor se vor încurca și vor crește împreună și o să fie destul de complicat dacă le semănăm pur și simplu și le lăsăm în pace. Așa că acum trebuie să avem puțină răbdare și să le semănăm frumos, ca apoi să ne fie mult mai ușor. Și începem să semănăm. Am semănat semințele, mi-a mai rămas jumătate de plic, așa că aici voi avea în jur de 100 de răsaduri de ceapă. După ce am semănat semințele noastre, nu mai trebuie să le tăsăm, nu trebuie să mai tăsăm nimic, pur și simplu acoperim semințele noastre cu 1 cm și jumătate de substrat. Iarăși încercăm să o facem în mod uniform, așa. Acum putem să tasăm puțin, iarăși ca să ajutăm substratul să fie cât mai uniform. Și acum
ne rămâne doar să pulverizăm. Aici iarăși am pus apă fierbinte, pulverizăm cu apă fierbinte, foarte abundent. Pulverizăm foarte, foarte abundent ca substratul să fie foarte ud. Nu umed, ci ud. Este foarte important. Acest lucru va ajuta ceapa noastră să germineze mai repede. Gata, am pulverizat și substratul nostru. Acum trebuie să îl acoperim cu ceva. Dacă aveți o pungă mare de plastic, puneți vasul dumneavoastră într-o pungă mare de plastic. Dacă aveți un capac, acoperiți cu capac, o bucată de sticlă, o bucată de policarbonat, nu contează cu ce, important este să creăm acel efect de seră. Sau putem să folosim, iată, folia alimentară. Ia să vedem dacă îmi ajunge. Trebuie să-mi ajungă dintr-un capăt în altul. Da, îmi ajunge și este perfect. Sigilăm marginile. Iată așa. Și este perfect. Ce trebuie să facem? Acum trebuie să alegem o încăpere unde temperatura aerului este în jur de plus 25 de grade și punem acolo vasul nostru cu semințe. Dacă ați procedat corect, semințele dumneavoastră pot germina după 3-4 zile. Dacă temperatura aerului este mai scăzută, dacă semințele nu sunt foarte proaspete, de exemplu au trecut 3-4 ani de la recoltare, atunci semințele pot germina până la 21 de zile. Nu este nicio problemă, să fiți pregătiți de acest lucru. Dacă semințele sunt proaspete și ați procedat așa cum trebuie, nu este nicio problemă, până într-o săptămână semințele vor fi deja germinate. Când observați că semințele dumneavoastră încep să germineze, adică când observați când plantele dumneavoastră deja încep să răsară, când apar acele bucle, repede luați ceapa dumneavoastră, adică acele răsaduri care încep să apară și le mutați într-o încăpere unde este un pic mai răcoare. Temperatura optimă ar fi plus 15, maxim plus 18 grade. Atunci ceapa se simte cel mai bine. Un lucru, dacă răsadurile dumneavoastră vor crește și la un moment dat observați că ele deja se lasă în jos, adică cad unele pe altele, da? Atunci trebuie să le tundeți. În mod normal, răsadurile de ceapă se pot tunde de foarte multe ori până la transplantare în grădină, nu este nicio problemă, chiar le face bine. Cum se tund răsadurile de ceapă? Ele se pot tunde cam pe jumătate sau 2/3 chiar din lungimea totală a răsadului. Și de fiecare dată când vedeți că răsadul începe să cadă, puteți să tundeți fără nicio problemă. Oricum, acolo vom mai ajunge mai târziu, am să vă arăt și această procedură și sigur că am să vă arăt și transplantarea răsadului de ceapă în grădină. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Dacă aveți întrebări legate de cultivarea cepei prin semințe, sigur că vă aștept în comentarii cu întrebări, sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!